Acum luând-o de la capăt de fiecare dată. Bancă, Paul, poze, poze, bancă, Paul, omul... hai să o luăm altfel. Hai să o luăm altfel. Fără bancă, gata. Știi că era poanta aia, am fost cu o fată... N-am încredere în bănci. De ce? Păi am fost cu o fată în parc și s-a rupt bancă. S-a rupt bancă. Bine venit, Paul Pădurariu! Salut, George! Bine te-am găsit, dragule! Hai că n-a trecut chiar mult timp. Astăzi, știi ce este astăzi, nu? 130 de zile... De fapt, mai sunt 130 de zile până la... 130 mai sunt? Da, până la finalul anului. Până la finalul anului. Am făcut postarea pe rețelele de socializare și am zis, băi, trebuia să scriu câte zile mai sunt. Da, uite când ne întâlnim 130 până la finalul anului. Da, 130 până la finalul anului, deci până la... Când vine moșul, cât mai e? 124. Cam 124, cam așa. 124, cam pe acolo, e bine. Bun. Dar cum stăm cu ședințele foto? Dar stai că te-am luat din la ședințele foto cu Crăciunul, mai e treabă. Am început, mă, ne-ți arăta dimineața, am primit mesaj. Prima programare. Când a fost prima programare? Care făcea referire la Crăciun. În afară de cele care se fac de la un an la altul, că am clienți care vor pe 18 decembrie la ora 18, deci am 18 decembrie, ora 18, în fiecare an. Deci ala nu se pune. Da, el e acolo. Dar, da, știi, de la an la an e aceeași programare. Am început în iunie, man. Prima programare am făcut pentru iunie. În iunie, da. Pentru decembrie. Pentru noiembrie. Îl salutăm și pe Broască, Oaki Oaki Bro, Trio Grigoriu, că el montează acum, editează, face, e nebunit. Suntem netările. Trebuie să spunem că e la voi sezonul nunților acum. Da, nunți. Da, sezonul nunților, am avut o mică pauză, dar a fost o pauză bine meritată în care s-au editat, știi? Da, unii au editat și unii au fost prin vacanță. Cum e? Nu știu ce vorbești. Da. Cum e cu nunțile astea? Toată lumea zice, a, bă, ce o fi atât de greu să... Aduci la nuntă, tragi cadre, vii cu 3.000 de poze, le dai la băieți 1.000. 3.000? Cât e? Cum e? 3.000. Cum cuantificăm cu nunțile? E o nuntă scurtă, nu? Cu 3.000. Da. Vin acasă cu 9.000, mă. Între 7 și 9.000 de fotografii. Ai stricat acum aparatul. Schimbăm, scrie. Schimbăm. Shutter, bă, duce și faci treaba. 9.000 de poze, de cadre. 9.000 de cadre, da. Dar ce s-ar fi întâmplat dacă exista încă filmul? Și nu îi mai permitem să facem atâtea poze. Uite, mai vorbesc cu dinozauri, fotografii, oamenii dinainte de digital, care, doamne, pe vremea mea... VHS-ul și filmul... Hai, faceți voi aici 9.000 de poze la un... La o nuntă, că mă duceam cu două filme sau cu cinci filme... Și scuteam 60 de poziții. 60 de poziții. Și tot atâta. Da, vezi tu că... Majoritatea fotografiilor alea erau vizionate pe 10-15, chiar eu am de la maică mea, de la nuntă, mai mic, 9-13. Păi, și când faci o poză de grup de aia și predai un 9-13 așa, nu mai vezi unii focusul, nu mai... S-a terminat, erau, da. Nu, aveai mult mai mult loc de greșeală. Pe când acum, dacă eu îi predau o fotografie omului și să-l pune pe animala lui de display, de televizor de 1 metru simulat, păi dacă mie mi-a plecat aia un pic din focus, spre exemplu, cea mai mică eroare tehnică, păi ce spune? Bă, ăsta ce-a făcut aici? Da, trebuie să... Și atunci se trage foarte mult și pe motivul erorilor tehnice care țin de pur și simplu de aparatură, cât mai pleacă focusul. Apoi faci și se întâmplă să faci 5 cadre. Și toate 5 cadre în care sunt 4 oameni, da, poza clasică, frumoasă, ai facem poze cu mirii, facem, da? E, din 5 fotografii tragi tu mai multe cadre, știi? Nu tragi mai mult. Din 5 fotografii, într-una are ochi închiși mireasa, în alta are ochi închiși mirili, în alta are ochi închiși. Și nu apar amândoi supărați. Exact. Și atunci trebuie să faci cumva să alegi una din alea 5. Și uite așa să adune. Plus că și cerințele sunt altele. Dar e un care pe care acolo. Care obosește primul, fotograful sau mirii? Da, niciun caz. Durează, nu, știu că... Nu. Dar dacă în cazul meu nu există mirii ca primii. Și cu mirii, când lucrăm cu Mihai, uităm așa la mirii. Mihai Bârsan, pe numele lui, pitoresc. Da. Ne uităm, oare că trebuie să la ședința foto. Că ei spun, 3 ore ședință foto, mergem și acolo, facem aia, acolo. Și îi vezi, adică în funcție de cum își programează ziua, când, mai ales dacă își pune ședința foto după biserică, deja-s praf.
E terminat. Dar spunea o chestie interesantă. Vin băieții care din spate, noi aveam film, trebuia să film 10 cadre, le scoteam aproape perfect. Acum da, voi da, scoateți 1000, vă jucați, e mult mai simplu, aveți calculatură de partea păi voastră, da. Nu mai developați și așa mai departe. Într-adevăr, e mai simplu. Nu pot să spun. Din punct de vedere tehnic, într-adevăr, e mai simplu. Dar din punct de vedere artistic, compozițional, cerințele sunt mult mai mari. În momentul de în față. Momentul de față, față de cerințele care erau de la un fotograf cu 30 de ani. Din punctul meu de vedere. Făceai câteva poze, duceau... Da, mai venea unul filmat pe acolo, cum ar fi, nu știu, în locul lui Oachi, unul cu 30 de ani în urmă, știi? Da, unul cu 30 de ani. A, filma un DHS pe o casetă de aia obosită. Așa, dimineața, dădea caseta... Sănătate, nu mai, ce-o prins, o prins, nu mai. La revedere. Mișcai, tăiai, acum totul e strict. Gândește-te că, spre exemplu, câtă muncă este la editare. Mai ales pe video. Editarea foto se face acum se face, dar editarea video este mult mai complicată. Fiindcă dacă se montează, dacă filmează în două, trei camere, când mai are cadre din dronă, ia sunet separat. Toate astea trebuie să le vadă și să le pună încă o dată. Cap la cap, sincronizează sunetul. Deci filmează o zi întreagă, după aia trebuie să vizionezi încă, cel puțin o dată. Da. Și apoi se începe să le lege, să le combine toate astea. Mult mai complicat. Păi, e efectiv film de nuntă, de asta și spunem, pachete cinematice sau... Da. Pe când înainte pune camera, tra-la-la... Dansa și ăla cu camera, dansa da, și... Caseta, era beat și ăla cu camera, era beat și mesenii, da. Da, da, nu mai conta. Când te-ai apucat de povestea asta? Mi-am dat demisia acum 9 ani. Și cum îi vezi pe Miri de atunci și Miri de acum? Mă refer la cerințele astea. Acum, na... Unii vor fonfeuri, alții vor mai simplu, alții vor mai repede, alții, domnule, când ne dai, ne dai, alții te corectează, își fac treaba, poate ei știu mai bine decât tine să pozezi, adică nu e chiar ușoară munca cu omul. Munca cu omul, da, nu e ușoară. Nu era ușoară nici la bancă, probabil. Tu erai front sau... Deci să nu mai... Nu, fără bancă. Zis-i dacă de bancă, deci nu. Deci vă rog, fără bancă. Am avut... un vis care eu îi spun coșmar acum câteva săptămâni în care se făcea că eram înapoi angajat la bancă. Da, și când te-ai trezit, deci de fapt, erai jale. Pe dealul Galatei, da, era la mine, era bine, era ok. Era sigur. Deci când lucram în bancă, era frumos, aveam o viață frumoasă, nu pot să spun că... Aia puțin liniară. Foarte liniară și foarte sigură. Ai că știi că plecai la ora 9, la 4 terminai 5? La 8 jumate trebuia să fii în bancă, la 8 dacă vrei să mai bei cafea, să mai stai la o bârfă cu colegii, făceai treaba ce aveai de făcut, aveai pauza de masă între 12 jumate și 1 jumate și apoi la 4 închideai banca, până de la 4 până la 5 făceam toate demersurile care trebuiau închise, să închizi ordinea de zi, la 5 rupeai ușa. Frumos, da, elegant, corect. Așa, și când ai plecat la ora 5, nu mai suna telefonul, nu mai trebuia să răspund la niciun client, nu mai nimic, s-a terminat, gata, până acolo. Până deci acolo. De la 8 până la ora 5, ala era jobul. Și a fost un declic la un moment dat. Bă, eu mă cam plictisesc în viața mea. Da, eram într-o depresie maximă. Adică, în fiecare zi se întâmpla același lucru. Da, sâmbăta, duminica, liber, luni, vineri, da, lucrai. Da, cum e sâmbăta, duminica. Mai că unde bag cardul ăsta, unde, ce, nu știu, e banul. Da, e din astea. Și, da, am lucrat pe front, cu omul. Nebunie, totală. Da, e nebunie. Și zic, nu mai vreau. Vreau să evadez din asta viața mea. Păi am lucrat 7 ani în bancă. Și din 7 ani, când am început, m-am apucat de bancă, când am auzit că nevastă mi-a însărcinat. De-abia eram proaspăt. Oricum, doi atipici. Elena... bucătar, Paul, banchier. Mă rog, în domeniul băncilor. Banchier, da. Nu era nici bucătar atunci. Nu era. Nu. Noi ne-am căsătorit. Când ne-am căsătorit noi, ea era studentă. Dacă vrei, hai să... Dacă vrei povestea... Și a angajat fotograf la nuntă. Nu, l-am luat pe... Acum țin minte, pe Radu Nicolaise mi-a fost fotograf la nuntă. Era tânăr și ea pe atunci. Dar stai cu liceul, cu revenirea, cu bucătarul, cu Elena, acolo. Stai, mă, până la... Păi să spun, când ne-am căsătorit noi, de acolo am început, ea era studentă, așa, la drept. Așa, corect. Era studentă la drept la Petre Andrei și era în ultimul an la asistență socială în București. Că am luat-o pe ea din București, am adus-o înapoi în Iași. Și ne-am căsătorit, eu eram barman.
Eram barman și student la Adică te psihologie. pricepi la cocktailuri. Da, tot felul mai de ții minte să faci combinații, cum da? Să nu, da, făceam cel mai bun frappe din Iași. Ce tare. Deci eram barman și student la psihologie, ne-am căsătorit, ea studentă, ne-am făcut treaba. După ce ne-am căsătorit, a apărut copilul, am auzit că e însărcinată. Primul din cei trei năzdrăvani. Da, Ianis, acum 16 ani, 17, când a fost mie și perioada de sarcină. Și eram așa, când am auzit că a rămas însărcinat, eram, băi, dar trebuie să-mi caut un job serios. Da, vremurile erau altfel cu 17 ani, din punctul meu de vedere. Un pic romanțate. Trebuie să caut un job serios, ce fac? Să naște fiori, nu știu, zic, tata e barman. Hai să-mi găsesc și eu ceva. Și ei, acum 17 ani, joburile când să lucrez în bancă, era, vorbim dinainte de criza 2008, da? Erai banchier, erai bun să lucrezi în bănci, era fraier. Cum se spune, țeavă. Era țeavă. Era statut social. Nu mai mergeai la costum frumos, la cravată, nu mai cărai baxurile. Da, și lăzile cu, da. Ai aveai și o mașinuță mai curățică. Da, era altfel, știi, era deja statut. Încă nu începuse nebunia să deschid bănci la fiecare colț de cartier. Da, avea anumite filiale. Da, era exact. Centru, era pe acolo, sucursale. Da. Agențiile erau încă mici, încă n-au apărut agențiile de cartier. Și când am intrat acolo în bancă, aveam un avânt muncitoresc, eram extraordinar de bucuros că, m-am angajat, că am trecut de interviu cu toate astea. E fi fost să stai să iei bancomat în spate. Încă nu a apărut și bancomatul. În banca în care lucram eu nu aveau încă bancomat. Deci gândiți, e de mult. Și aveam salariu 300 de euro. Mamă, era o grămadă de bani. Era mult bani pe vremea aia și 300 de euro. Eram om serios, salariu, copilul venea, nevasta era și ea pe planuri, felie. Lucrez, mamă, uite așa, învăț, dau, fac targeturile, îmi cresc în funcții și în 5 ani ajung director, ajung de bancă. Și era cât pe ce să ajung. Numai că la vas lui și nu m-am dus. Da, nu. Ai ales bine. Da. Și după 2 ani a venit criza. Asta mai trebuia să faci și naveta la vasul lui. Da. În rest le aveai pe toate. Da, și cu doi copii acasă. Unul atunci. A venit criza. În momentul în care a venit criza 2008, s-a blocat toate posturile. Totul s-a blocat. 2 ani de zile n-am făcut nimic. Deci nu se dădeau credite, nu se venea, banca era goală, noi eram plătiți. Eram o bancă exclusivistă care aveau niște credite foarte mari cu clienți. Deci vorbim doar de milioane de euro, nu se dădeau de astea credite cu buletinul și... Da, dați-mi și mie 50 de milioane. Da, nu. Ei, și 2 ani de zile am turbat, nu știam de ce. Și astfel, mi s-a terminat visul meu că să ajung mare corporatist. Da. S-a terminat, am gustat din sentimentul ăsta de corporatist și noi aveam niște glume interior că suntem sclavi pe plantație. Da. Așa de că după 2 ani, timp de 5 ani de zile, m-am chinuit să scap din cursa de șoareci. Am învățat marketing, am citit foarte mult, m-am specializat pe marketing online. Ușor a început să apară la un moment dat Facebook-ul. 2010. Nu? Cam așa, 2009-2010. Cam așa, cred. Cam pe acolo, da, am impresia că da. Eu aveam... Făceam parte, dacă mai țin minte, unii dintre noi, existau bloguri. Bloguri, da. Bloguri. Fiecare avea un blog al lui. Da, cum acum sunt podcasturile. Erau blogurile, da. Așa a început și cu internet. Erau rețele de cartier, ODC++ DC++ și după aia au apărut giganți. Mircu, ASL, PLS. Erai băiat și de fapt te dădeai fată și tot, dacă nu, poze nu prea era pe atunci. Mircu, da. Mircu și Messenger-ul. Hai, da, Yahoo Messenger-ul a apărut târziu. Târziu. Mircu, a rupt Mircu. Yahoo Messenger deja puteai să trimiți poze. Da. Era mobă. Și ai învățat toate astea. Mă, ce să fac eu ca să scap de aici? Ai 5 ani, ți-ai făcut planul cincinal. Noi venim dintr-o epocă pe care încă scrie pe certificatul de naștere Republica Socialistă România. Da. Ei, și învățăm foarte mult marketing, având în spate... fundamentele de psihologie, te-am zis că am făcut facultate de psihologie
Și tot căutam, aveam un portal la un moment dat, un portal de aiașului, la chiaș.ro. Pe vremea aia nu aveai Facebook ca să vezi ce evenimente se întâmplă astăzi în Iași. Și dezvoltați în partea asta un site de evenimente și de timp Trebuia să liber, le știi? știi, aveai conexiuni, relații și Da, mai aflai și că e nu știu e ce, că e acolo nu ce se știu cum, întâmplă. da. Și intrai pe site și vedeai ce se întâmplă în ziua respectivă sau în următoarea săptămână, în următoarea lună în Iași, știi? Și la un moment dat aveam nevoie de fotografii pentru toate punctele de atracție. Exact ce trebuie să facem, ce am povestit noi, că n-am mai Da. făcut cu ea și nu am mai făcut la început. Așa a început cariera mea. Prima dată când am pus mâna pe un aparat foto, a fost împrumutat de la Cantea, de la Marele Cantea, că avea și pe el, era Teatrului Național aparatul, dar era un aparat care deja a trecuse la casat. Casare. Da. Era la casat și am luat aparatul și am început să mă plimb o zi întreagă prin Iași. Făcând poze la diverse locuri și nu mi-am dat seama când de la 7 dimineața s-a făcut 8 seara. Ma. Și atunci mi-am dat seama că, băi, Ajungeai la vasului pe jos și întorceai. da. Ei, și mi-am dat seama că îmi place foarte mult să. Dar cu ochiul, cu retina, obosită până la... Da, e obosită la început, dar ce vorbim? Eram înainte de 30 de ani. Da. Aveai S-a făcut 8 forță. seara. Mamă, cum a trecut. Da, au trecut foarte, foarte repede și am început ușor, ușor să încerc să învăț mai mult despre fotografie, să văd despre ce e vorba. Am făcut cunoștință cu Daniel Mititelu, cu Dan Mititelu Dani Fitelu. de la Clubul Fotografilor. Pe atunci încă se umpleau sălile când auzea numele Dan Mititelu la Casa de Cultură a Studenților. Da, și toată lumea venea să învețe, era o Da. modă cu fotografia, cu pozat, Încă cu... este, Încă, încă mai puțini este, oameni așa. dar atunci, știi, cu toții suntem așa, am atunci. Atunci. Nu cred că e Puneam la. atunci, poate prioritățile s-au schimbat pentru dintre noi. Aia mă mai duc și o să învăț poze. Lasă că redirecționez banii și timpul Ce ai, către mă, am altceva. telefonul, fac imediat. Dar nu e Fac aceeași imediat. senzație de ca atunci când pui mâna pe un DSLR sau un mirele. Sau... Dar stai Pui așa, mâna pe un te-ai înscris aparat. la cursurile de fotograf. Da, m-am înscris la cursul în Ai fotografie avut al și o lui Dan expoziție, Mititelu. bănuiesc? Da, păi mi-a apărea pe Facebook în amintiri că acum 9 ani am participat la prima mea expoziție. La o expoziție de grup. Foarte fain, foarte frumos și de acolo se știe de la ce s-a întâmplat. Mi-am dat demisia când eram asistent. Manager. Asistent A, manager? Așa zic, nu, nu. asistent de fotograf. Ah, asistent de Eu am fotograf. învățat cât de cât și apoi am căutat un om care Să te ia pe lângă el. mă ia pe. Da, păi Sub aripa lui. exact, sunam peste tot. Păi vreau să merg și eu la o nuntă, să văd cum e. Hai să merg și poze și eu la o nuntă. Ei, prima nuntă la care am fost la București, cu fotograful Paul Antonescu. Mi-a făcut legătura cineva din bancă. Că tot căutam, nu vrea nimeni să mă ia. Acum A, și gata, cu am tot 8 kg dat. ăsta la început, cu Da, 8 kg vrem ăsta în curte, în ziua la... anunții, lasă-mă în pace. Băi, Mai dai și acum, deci rateuri? am mers de la Iași la București ca să fotografiez o zi întreagă, o zi și o noapte, moca. Da? Da. Foarte puțini văd de dispuși să facă asta în ziua de Ai vrut astăzi. să înveți, ai vrut să Da, trăiești momentul, am vrut să senzațiile învăț, să văd despre ce respective. vorba, Bă, cu ce care vin e. acasă? Sunt Păi, potrivit, pot, reușesc, nu mă arunc. Iau banul și dau înapoi ce? Păi nu. Cenușă. De asta spun, eu primul meu contract. Când am semnat primul meu contract de nuntă, eu deja aveam la activ vreo 30 de nunți făcute deja. Știi, nu te arunci așa cu capul înainte, Ce mergi la trebuie să București și știi. ai început. Clic, Da. clic, clic. Da, și foarte mult a fost trainingul care mi l-a făcut, că a fost un workshop, așa, unul la unul, mi-a spus omul foarte multe chestii. Știi, cum. Tehnic deja stabilit, știam fotografia din punct de vedere tehnic, dar în ziua evenimentului, cu tot stresul care este și să știi cum să managerezi oamenii, să știi cum să managerezi timpul astfel încât să-ți faci toate cadrele, după 10 ani mi se pare simplu, dar nu e. E o etapizare până la urmă, nu? Da. De la starea civilă, la știința foto doar cu mirii și cu nașii, după aceea ziua nunții, adică le împarți în etape toate... Păi depinde dacă încep dinainte sau Sau cum se dinainte de face? ziua Cum anunții. planificați? Eu vin la tine și spun, Paul, eu, Pauli, vreau o ședință foto. Uite, eu... Ai vrei să lucrăm la o ședință foto sau Da, vrei să faci nunta cu mine? Să nunta. scrii, Nunta. scrii, Toată nunta, tot. așa, scrii povestea anunții tale împreună. Împreună. A,
Încep cu ușor, încep, vreau să văd dacă știi sau nu planul nunții. Orarul, ce faci, când faci, cum faci. Da. 96 de oameni nu știu. Adică trebuie să știi, azi e starea civilă și nunta în sine, e cu biserică, cu stare civilă și nuntă, sau într-o zi, depinde. Exact. Azi zic că sunt toate în aceeași zi. Toate în aceeași zi, întotdeauna începem de la ce știm. Și în primul rând, ce știi ce se întâmplă? Că tu ești în aer. De bea ți-ai luat, până când ajungi la fotograf, întâi și întâi îți bucuiești restaurantul. Da? Până la restaurant, după restaurant ți-ai fotograful și formația. Nu, acum nu se mai face ori. Ori. Da. Știi? Dar întâi și întâi ți-ai făcut restaurantul. Ca să știi data, să știi locul. Asta e cel mai clar. Și apoi cauți. Și ai ajuns la fotograf. Până în speță la mine. Vrei să facem programul zilei ca să vedem. La ce oră vrei să pui biserica, la ce oră trebuie să facem starea civilă, unde putem face starea civilă, acum, ce puțin în ea, și poți să faci starea civilă și la biserică, în curtea bisericii. Da, da. Da, foarte frumos. Și atunci noi vedem, la ce oră începe petrecerea. Petrecerea începe la 8 seara, să spunem, sau e petrecere de zi, începe la 4. Păi, în funcție de asta, vedem la ce oră trebuie să fim la sală noi. Da? Dacă începe petrecerea la 8, trebuie să fim minim. Sau maxim, scuze, maxim la 7 trebuie să fie în sală. Bun. Asta înseamnă că noi de la ședința foto la ce oră trebuie să plecăm? În funcție, hai să vedem unde am vrea ședința foto, cam cât ar face. Pune jumătate de oră. Deci la 6:30 trebuie să pleci de la ședința foto, cel mai târziu. Da, ca să-ți iei o oră jumătate ca să ai, sau o oră marjă de. Dacă ajungi la sală, tu ca Miri când ai ajuns la sală, probabil să vrei să mai exersezi odată dansul. Dansul, ăla e piatra de moară, cred că dansul. Așa ți iese la cursuri, dacă în toată lumea se uită la tine și tu ești cu două picioare stângi. Da, sunt unii care fac repetiții și în sală, dar sunt unii care nu fac repetiții în sală. Și atunci una e și un design are sala de dans. De curs și alta când ajungi la restaurant. Și dai în hău ăla și mai bagă și un pic de fum și niște blițuri între ochi. Dacă hău, dacă nu-l ai pe ponton și în jurul tău ai numai apă, acolo se vezi când îți începe să ia transpirațiile. Mamă, să nu. Ai făcut un pas aeronat, ești un pic. Ești o luntă subacvatică. Da. Deci se ține cont de parametri. Se ține cont de parametri. Și apoi vezi la ce oră pleci la ședința foto, vezi la ce oră poți să pui biserica, știi? Adică și tot așa faci pașii invers. Păi ajung, cred că mirii murați seara la petrecere, din toate punctele de vedere. Murați între ghilimele. Depinde dacă știu să se organizeze. Dacă îți organizezi ok și de ce anume vrei, nu-i neapărat. Că uite, am avut o nuntă foarte, foarte frumoasă în care s-a organizat totul. A avut stare civilă la sală, oficierea cununii religioase la sală, ședința foto la sală și petrecerea la sală. Dar ce trebuie? Ce ai nevoie? Ai nevoie ca sala să-ți oferi ceva spectaculos. Da. Adică să fie, să spunem, un cor sau o locație în care să fie natură, în care să ai tot felul de colțuri, să fie pe malul unui lac, ca atunci să poți să te joci. Să nu devină totul monoton. Da, adică nu poți să te duci într-un restaurant clasic și să faci... Doi pereți, 50 de scaune și hai, tata, să ne jucăm, nu merge. Nu, plus că s-au făcut și pregătirile la un hotel în apropiere, totul a fost foarte fain, știi? Dar nu întotdeauna poți să faci asta. Așa că, ți-am spus, după cum vezi ședința foto, te vezi la ce oră poți pe biserica. Biserica durează cam o oră jumătate și tot așa, scazi din ele, știi? Vezi dacă poți să faci și stare civilă în curtea bisericii. Fiindcă recomand tuturor mirilor, mai ales în Iași, unii îți dă voie și poți să chemi ofițerul de stare civilă în curtea bisericii, economisești foarte mult timp. Da. Nu te urcă în mașină, coboară, du-te, drumul, mai rochii. Dă, mai dă șampanie, mai dă pișcotul, mai... Stai că băieților lisete, da, hai, generică ce faci. Da, stai, găsești loc de parcare, scoate. Adică trebuie să ne organizăm foarte, foarte bine. Foarte bine, exact. Să optimizăm, încât a doua zi zicem, bă, a fost frumos, a meritat, nu spun, obositor, nu ne-a ieșit. A tras și fotograful de mine, a mai venit și broască cu filmarea, mă, ce a fost acolo. A, voi sunteți practic invizibili așa la anunț, pentru că toată lumea își vede de distracție. Acție. Nu. Și faceți pe ceilalți vizibil. Mihai e invizibil la zona de petrecere, deci și nici el chiar în toate cazurile. Eu nu sunt genul de fotograf invizibil. Ei mai pui, haideți că să facem ca să aibă toți. Da, eu sunt mult mai nebun așa de felul meu și interacționez foarte mult cu ei.
Adică eu genul care dacă văd că nu dansează nimeni, eu pe ringuri de dans, mă duc eu și le dai tonul. Le dau tonul și le ridic da. Eu pe la masă, pe cavaleri, pe domnișoare, oameni care deja am interacționat deja timp, pe da. Parcursul zilei, știi? Haideți, mă, hai să facem petrecerea, hai să ne distrăm, hai luați un shot, hai să, știi, să dăm putere. Iar dacă dansează, sunt acolo cu ei, cu ei tot timpul, dar sunt cu ei de la de dimineață, de la început, de la pregătiri. Acolo, de acolo dai tonul, știi? De când ai văzut omul prima dată, știi? De la pregătiri, că e așa, atunci au emoții, sunt un pic agitați. Și de acolo cum vorbești cu ei și cum te apropii, cum îi calmezi. Acolo face toată click-ul, chimia. Ce îți place sau care ți se pare mai ne la îndemână așa? Fotografia la evenimente, fotografia în natură, eu știu. Măi, adică... Sunt două lucruri diferite. Una, că ai zis, merg, fotografiez Palatul Culturii, filmez, nu știu, o stare a naturii, toamna, vara, primăvara, iarna. Aia alea sunt proiecte așa de suflet. Sunt câțiva fotografi. Sau Veneția. Da, ai lăsat Veneția în lacrimi. Sau Paris, mai... Da, Paris, mai da. Mai am Paris când amor. Am un proiect nou cu Parisul care... Stai că până la Paris avem Veneția. Da, carnavalul de la Veneția. Parisul, Veneția în februarie. Ai făcut poze, ai avut primele nunți, primele contracte. Cred că atunci când ai terminat prima nuntă de fotografia și ai ajuns acasă, a venit momentul descărcării pozelor. A fost un pic de emoții. Mi-au ieșit, nu mi-au ieșit. Oh. Pe care, eu cred că e o întreagă luptă pe care le aleg. Spui de la prima, de la... prima nunta mea? Da. Mamă, ce palme peste cap mi-am luat. Deci la propriu. Nu e bun. Pau. Da. E aici, Paulică. Am avut norocul să am... Dar la prima singură. Da, am avut norocul să... Da, dar la prima singură tot așa. Am făcut, m-am dus cu cardul. Mihăițe, hai să vedem ce a făcut. Ma. Mai prostule, mai. Ce ai făcut? Aveam o problemă. Eu am o problemă cu mâna stângă. Și atunci, având o problemă cu mâna stângă, toate cadrele mele, când țin aparatul, eu trebuie să mă controlez, să-mi dau seama că mâna mea se duce, știi? Obosește mai ușor. Obosește mai ușor. Toate pozele mele erau așa. La prima mea nuntă, toate pozele mele erau un pic înclinate, ca turul din Pisa. Da. Și atunci, păi ce ai făcut aici? Am învățat foarte mult și încă învăț zi de zi, învăț, mă uit. Ai dat ateori? Întotdeauna, dar ce nu pot spune că nu doar ateori? Justificarea, domnule, se întâmplă, sunt om. Dar ateori, cum să nu poți să spui că, da, uite, la o nuntă dau 7.000 de rateori. Rateori. 7.000 de rateori. Păi dacă eu fac 9.000 de fotografii și la client îi dau numai 2.000, înseamnă că am făcut 7.000 de rateori. Da. Și Veneția cum a venit? Cred că e fabulos ce se întâmplă Veneția, acolo. Da. Ai mers câțiva ani la rând la festivalul de la Veneția? Păi am mers 5 ani. Așa, da, eu te știu vreo 4-5 când mergi am la rând. Am mers 5 ani consecutiv. În pandemie ai fost, nu? Pandemie, pauză, că eu am auzit de COVID în Veneția. Nu știam ce înseamnă COVID, decât când am aterizat în Veneția, am văzut niște chestii și apoi... am deschis, eram pe Vaporetto, în drum spre, mă întorceam acasă, spre pe aeroport și scria acolo pandemic, nu știu, citea un italian, da, ziar, nu știu, italian. Scria pandemic, COVID, ce mamă mă sunt asta, știi? Mă sunt în aeroport, totul bine și frumos, aterizez în România, în România totul lockdown. Lumea era, cum ar veni, eu am aterizat marți după amiază. Marți la ora 00 s-au închis granițele, tot ce venea de pe Italia intra în carantină. Deci eu am avut distanță parcă de câteva ore. Parcă mai țin minte că ne-am mai întâlnit și pe la alte trusturi și parcă da, era... Toată era, lumea da. În poveste, era porecla mea COVID. COVID. Știi că s-a închis carnavalul, deci a doua zi s-a închis carnavalul. A fost un fiasco, un eșec, da. Da, mai era încă o zi de carnaval și l-a închis tot. Eliberați Veneția, toată... Și venea exact din centrul zero a COVID-ului. Și am apuzat. Chiar aveam eveniment mare, am avut eveniment mare la un hotel în centrul Iașiului. Pasul de oameni, ceva de genul, știi? Și toată lumea, Paul, dar ce cauți aici? Și eu eram, ce aveți oameni? Ce, nu s-a întâmplat nimic. Tu nu vii din Veneția?
Și bă, da, dar am venit alaltieri. Alaltieri. Și ieri s-a da. Dar de ce doar foto și nu video? Știu că te-ai mai jucat. Ne-am mai jucat noi așa cu video de multe ori. Da. Dar nu da, poți să le faci pe amândouă. Ba, băi, sunt oameni care lembină. Fac lembină, da. Acum încerc și eu de să fac un produs hibrid, dar nu. E mai bine în tandem. Da. Stai că voi sunteți trei acum. Suntem trei cu tot cu Ioanis. E da. Wacky. Vrei să mai zic ceva de Veneția, că am lăsat o. Da, te rog. Mă, păi zic, dacă mai vrei să-ți mai povestesc. Da, e fabulos că se vezi pe oamenii cu acele costumele lor și măști. Mii de euro, cred că sunt acolo în joc. Cel mai scump costum care a fost anul ăsta la carnaval, a costat 25.000 de euro pe om. Mulțumesc frumos. Și vreo 6 luni de muncă. Deci 25.000 de euro piesele, că sunt făcute de ei așa. N-a furat nimeni protagonist, personajul de omul din costum. E un personaj, Paolo Farlesi, care în fiecare an are numai. Deci toată lumea când așteaptă, vine Paolo. Dacă ai furat un costum, ți-a luat o mașină. Dar n-ai cum să-l furi. N-ai cum să-l furi. Că, na. Da, bine, e la om acasă. Da, interesant, da, am văzut. Da, e foarte. E jocul ăsta a măștilor și de atâția ani mi-am făcut prieteni mulți în rândul măștilor. Când ajungi acolo dimineața pe faleză, e fain, rău. De asta spuneam că am plecat din a venit COVID-ul. Trei ani de zile n-am fost în Veneția. Când am revenit anul ăsta, am avut așa o... Nu pot să explic. Parcă era prima COVID, dată. Așa, era o mulțumire. Wow! Și mai ales că anul ăsta am fost și cu fiul meu. A prins și el gustul, gustul pentru fotografie. Da, când i-am arătat și lui, i-am fost ghid în toată nebunia asta venețiană, care... Și pasiunea asta, suntem un grup de oameni mai mare care de pe toată planeta, care ne vedem an de an acolo. Și o mare familie acolo, da. Da. Și e frumos că dimineața lucrăm în timpul zilei, chiar și seara, dar mai seara spre noapte își dau măștile, se dezbracă, le dau jos și ne vedem la un pahar, Prosecco. La un Prosecco, da. Și vezi că mâine o să fiu îmbrăcat așa. Ok, stai cu omul la șprițuri. Îl cauzi a doua zi. Și a doua zi dimineață ieși la 5 dimineața la pozat și te uite, măști, măi, nu recunoști cine în spatele. Ei, Paul! Și mă uite, cine ești? Și după aia trebuie să-ți spun, mă, te duci aproape de el și spune, ei, și eu, Carl! Tu erai, frățică, am băut azi noapte, dar astăzi nu, cu masca nu. Nu te vedeam când ești. Sute de măști. Sute de personaje și turiști și fotografi. Foarte multe turiști. Măști profesioniste sunt parcă de la an la an început să fie din ce mai puține. Au început să vină japonezi mult. Iar ca măști, mulți cred că măștile sunt italiene. Dar nu. În spatele lor sunt oameni care vin din Franța și Germania, cei mai mulți. Acolo. Și sunt bătrâni. Duc tradiția, continuă, exact, mai duc tradiția. Să vezi o băbuță de 70 de ani, când merge o zi întreagă cu costumul ăla foarte mare și e greu, mi-am pus și eu anul ăsta o mască de greu, de față. E cald, e jale. Și când mai vin turiști și trag de ei, hai să facem o poză, uneori sunt unele costume care de te miști în ele. Nu-ți permit, e mai mult static. Da, nu-ți permit foarte mult. Și e o muncă foarte, foarte mare și un efort de a le purta. Iar, într-adevăr, recompensele sunt foarte frumoase. Și am văzut acum că ei au festivalul, dar nu sunt la fel de mediatizate. Și în Franța, și în Germania. Au zile de speciale genul, în da. Care se îmbracă, merg pe strada. Cum avem noi din 2 în 2 ani, festivalul muzicii mecanice, știi? În care vin flașnetari și oameni în orchestră și mai departe. Deci Veneția. Și după Veneția ce mai urmează? După Veneția, sper să reușesc să-mi fac o tradiție, ca după Veneția să urmeze Parisul. Parisul. Da. Am fost anul ăsta în Paris, prima oară când am... Deci e a treia oară când merg în Paris. Sau a patra. Așa, dar e prima dată în care merg cu aparatul foto și cu ochiul specializat. Ai simțit diferența, nu? Dintre Italia și Franța. Am mers în zone turistice, trebuie să recunosc. Care îți place mai mult, Italia sau Franța? Coada la Colui Bicaz. Unde se mănâncă bine, între ghilimele. Sau e apa caldă, știi? Da. Sunt diferite, mă. Sunt diferite, n-aș putea să spun. Dar mie mă atrage Franța mai mult, da? Cum l-ai atras tu pe ăsta micul după tine, cu fotografia. Da, cum l-am atras, a venit el singur.
A venit el singur, i-am zis că și am reușit să-l scot un pic din zona de gaming și stat în fața calculatorului. Asta a fost toată drive-ul meu. Nu a fost că, domne, te fac eu mare fotograf. Dacă îți face, îți face, îți place, îți place, nu, nu. Dar hai să cunoști oameni, hai să vezi cât e de frumos să creezi ceva tu cu mâinile tale. Din Da, e o nimic să artă, e o creezi. industrie totodată Da, e și vorba de sentimente. Pentru E că atâta, e și comercial, dar e și sentiment. cred că plecați cu o încărcătură la un eveniment de genul ăsta, să iasă bine, să fiți odihniți, de multe ori n-a poți să te odihnești cât vrei, Sau poți să vezi starea în care sunt eu acum. da, sau vrei să faci toate pozele bune din lume și așa mai departe, adică Da, să că îți dai dai în loc de sufletul. 2000 de cade 2050 sau ceva, Da, nu știu. îți dai sufletul acolo. Și eliberarea aceea când se termină și mergi acasă și bagi, te odihnești și bagi cardul în decriptor, în titlul de card și începi să te uiți. Uite ce am făcut. Da, când te uiți după câteva zile, te uiți la fotografii și începi Practic, tu ești unul dintre procesul de oamenii care editare. cunoaște foarte mulți oameni sau care vede foarte mulți oameni. Îți dai Da, seama dacă... da, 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 care văd foarte mulți oameni, că n-aș putea spune că îi cunosc cu adevărat. Dar îi Că nu, vezi. îi văd, da, îi văd, îi văd, îi simt. Și pe o parte din ei, cu o parte din ei reușesc să mă conectez mai mult decât doar superficial, știi? Se leagă Dar prietenii, vin și la ședințele de Crăciun. Se naște o da, mare da, familie din toată povestea asta. da, mi place să spun că sunt fotograful vieții, știi, că faci cercul vieții și fotografiez de la maternitate, adică în momentul în care Maternitate maternitatea se nuntă. spune că e fotografia de burtică, Da, da? Când, maternitate, botez. nu, Nu. hai așa, Hai să-l luăm pe rând. maternitate, deci fii în Da. studio la ședința foto de maternitate, adică când ești însărcinată, apoi până după care se naște, da? Vine pruncul și undeva la 10-14 zile se face ședința foto de nou-născut. Cu cel mic. Da. După ședința foto de nou-născut facem botezul, mătria, după cu mătrie facem ședința foto de un an. Ești un fel de muzeu ambulant. Ai de toate Da. în tine, știi, fiecare, că exact m-ai dus cu gândul la un, nu știu, la un muzeu de genul ăsta, știi, nașterea, mam, Da, toate da, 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 da. etapele. Până ajungem chiar până la moarte, că am făcut și... Știi că erau foarte populare înainte Da. fotografia de mormântare. Dar tu ai pățit că ai făcut poze unui cuplu și după aia au divorțat și ai făcut poze diferite. Nu știu cine în povestea, Da, oare tu? da, Da. da, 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 am făcut, deci, Sau... la doi oameni am făcut trei nunți. Trei... Deci ai făcut și tu un trei în unu. Da, Da, la deci, doi oameni trei la doi nunți. oameni am făcut trei nunți. Fiindcă a fost nunta lor, când i-am cunoscut, primul cuplu, apoi s-au despărțit și apoi și-a făcut iar fiecare și-a făcut nunți. Și am Mamă. mers și la ei, așa. Așteptăm. Eforturile sunt foarte bune pentru productivitatea business-ului. Da, pentru că te cheamă, adică ai făcut... Adică se întâmplă lucruri. Dar nu asta ne dorim. Ne dorim continuitate în lucru prin copii, prin sarcini, prin ședințele foto, aniversare, Păi ședințele așa este, că ce foto. mai făcut? Tăiere de moți, Așa, botez... apoi vin ședințele foto, aniversare, când copilul are un an, doi, trei, Da, încă știi? n-ai ajuns Dar acolo să-i între faci asta. majoratul și nunta copilului pe care le Încă nu s-a fotografia când de... era... Am doar 10 ani, am doar 10 ani de Asta când eram sunt, da, curios. am doar Adică l-ai 10 prins, ani. l-ai prins Aveți în până la viața 10. intrauterină, după aia ai Aș ieșit... curios dacă ajung până la Da, să da, ajung da. până la nuntă, știi, Că, să știi că... ofer de la când era mama să în burtică până Da. la o Noi mai nuntă. pățeam la Moș Crăciun. Venise la un moment dat o domnișoară, tot așa, și eu am prins o mică, mică, mică și după După vreo era. 3-4 ani, Paula, stai că nu mai... Și sărea în brațe Da, și da, da, moșul da, și... da, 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 da. mare, mare, da, se întâmplă, se întâmplă. Mai ales, uite, am avut care a făcut majorat și nuntă. Și vezi că, da, adică în 6 ani, am frate, când s-au schimbat toate. De se Trece schimbă, da. timpul foarte repede. Și sunt binecuvântat și sunt alintat de soartă că pot să mă bucur de fiecare moment și pot să îngheț timpul Ai făcut o așa. alegere. Practic ai riscat plecând de la un loc Da, sigur toată într-un lumea. loc nesigur la vremea Dar respectivă. da, ce e sigur în viață? Da. Dar ai riscat frumos, ai Nici. riscat pe barba ta. Uite că acum ești cu cel mare, mic, mic, mare, Da. alături de Păi tine toată și lumea place. atunci, acum 9 ani de zile, toată lumea spunea că sunt nebun. Imaginează-ți că eu aveam doi copii, unul foarte mic, unul era mică, mică. Sursa de venit nu era sigură la un moment dat. Sursa de venit nu era sigură. Într-adevăr, aveam niște economii care să mă ducă vreun an de zile.
mi-a făcut în caz de ceva. În caz de ceva, aveam economii care să mă ducă pe limita de supraviețuire un an de zile. Că eu aveam un an de zile la îndemână să toată lumea să crești. Că toată lumea îmi spunea că da, uite, sunt atâtea cazuri care fac și fotografie și job. Bă, nu prea ai cum. Și ba da, ai cum, dar ceea ce vreau eu nu puteam. Adică nu puteam să ajung aici. Făcându-le amândouă. Mi-a plăcut să-mi ard podurile, cum făceau vechii romani. Yeah. Să-mi ard podurile ca să... Adică nu pot să fac performanță în ambele locuri. N-ai cum. Și ai, nu mai erai artist, erai un simplu... Prestator de servicii, da. Da. Mulți fotograf, fotograful de weekend, știi? Da, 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 cred că mă, și pe ăla ne face niște poze corecte. Da. Exact. Încadrate, bine, nemișcate, dar cam atât. Da. Adică nu puteai să te dedici la ceea ce vrei tu. Exact, eu am vrut performanță, am zis că nu, aici vreau să îmi dedic viața, că ai făcut și fotoculinar, la un moment dat știu că ai încercat un proiect cu Elena, soția ta, care e MasterChef și jurat, printre puțini jurați din țară, care pot juriza. E a doua femeie jurat din România ce poate juriza concursuri culinare. Și ea, de la drept să treci la bucătărie... Păi da. E un pas, adică ați fost amândoi, știi, cam în aceeași barcă. Păi tocmai că am fost nebuni amândoi, că amândoi am început o călătorie de asta antreprenorială sau nu antreprenorială, de căutare a sinelui și a pasiunii, știi? Că eu eram la bancă, ea terminase facultatea, nu știa încotro să o ia, că termin facultatea, dar în România degeaba termin facultatea. Te termină sistemul? Da, și... Gătea foarte mult. Când făceam, venea acasă, petrece tot și atunci încă era momentul cu blogurile și am făcut un blog culinar. Și a mers foarte bine. Ei, și au venit pașii de la blog culinar, a făcut cursuri de gătit pentru copii. Prima care a dus conceptul de cursuri de gătit de copii în Iași. Primele cursuri făcute. Ai și tu faci cursuri, ai ajuns să faci acum și tu cursuri de foto. Da, tocmai. Doar pentru cei mici? Doar pentru cei mici acum. Am avut, tocmai s-a încheiat primul. Deci ai zis că dacă ea ne spate, ai să-i scoți și pe ceilalți din zona de gaming-uri, de nebunii. Adică... A fost primul test. Eu am mai făcut un curs acum 5 ani de zile cu copilașii și timpul a făcut, n-am mai... Dar au venit iar cereri și cu... Colaborarea cu Alina Iculiță de la Remind Center și ea. Hai, Paul, să mai facem unul. Hai, uite, sunt copiii vor. Având experiența deja cu Ianis, care am văzut că am reușit să-i insuflu pasiunea de fotografie. Și reușește. Și reușește, da, și e bine. Îl mai las singur. E singur, da. Dar când suntem pe teren, nu suntem tată fiu. Nu. E cel mai bine să nu amestecăm meseriile și vocațiile. Adică altfel n-ai cum să faci performanță. Și din toamnă sper să dau drumul la cursurile pentru adulți. E o poveste care vă expune pe amândoi, și pe tine și pe Elena. Pentru că amândoi trebuie să fiți activi, amândoi sunteți în lumina reflectoarelor. Mai aveți... E greu, că suntem doi sori. Laleș spune Rareș? Spune Rareș. Da. Trei copii, adică cum e viața ta acum? Ai schimbat prefixul? Taci din gol. Nu spunem cât, Paul are 30 și un pic, da. Da, 30. Nu, dar oamenii care fac 10. Cu plăcere ceea ce fac, să știi că nu se schimbă foarte mult. Adică anii, cunoscându-te 10, 8, 9, 10 ani în urmă, cam 8, cam 7, ai 7. În afară faptul că ți s-a părut un pic mai lung și eu și barba, nu te-ai schimbat foarte mult și asta vine din strălucirea ochilor și din zâmbet, înseamnă că faci ce-ți place, nu te obosește nici faptul că ai o familie numeroasă. Și sunt multe obligații de făcut și evenimentele din și editatul și studiul. De la copiii mei au venit toată energia și motivația să dau înainte, știi? Că, no, și de la clienți, ce e demențial, știi, spuneai tu că ajungi acasă după un eveniment și te așezi în fața calculatorului la un moment dat, nu chiar atunci, după ce te odihnești și începi să te uiți la poze și apoi vezi oamenii care i-ai făcut să zâmbească. Și dai seama că ai făcut o schimbare. Știi cum e? De la Mahatma Gandhi, schimbarea e în tine, știi? Da. Și din punctul meu de vedere, dacă reușesc să fac un om să zâmbească într-o zi, deja e... Mi-am făcut
țelul care m-a trimis, doamne, doamne. Te tem vreodată că n-a pus să surprinzi toate momentele pe nu care vrea să le surprinzi sau să-l faci pe cel care vine la tine să-i dai o anumită stare ca să surprinzi cât mai natural, cât mai clar și, și emoția aia. Aia o cunoscând de bine la pozele de Crăciun în mare parte și după aceea la cele care ne-am mai jucat noi, dar nu, nu e simplu. Te-ai temut vreodată, băi, nu o să reușesc să prind chiar ce-mi doresc astăzi sau... Că nu, sunt zile și zile, biorit, nu mă mai, e diferit. Nu mă mai tem că nu aș putea surprinde ceva anume, fiindcă sunt atât de bun încât știu sigur că nu o să prind. Nu o să prind, da. Nu, n-ai cum să prinzi tot, frate. Nu ai cum, ești om, știi? Ești om și mai ales când ești la un eveniment care ai de la 50 până la 400 de oameni, nu poți să surprinzi tot. În schimb, esența care este e să te focusești, să știi ce anume vrei să prinzi și care sunt personajele principale și care sunt personajele secundare și planurile, ce anume vrei să scoți. Vrei să scoți frumos, vrei să scoți grotescu, unde vrei să te duci, că poți să scoți orice. Da, și pozele, depinde. Zic, care nu sunt artistice, nu? Istoria urâtului, pozele urâte. Ba, și de ce sunt nu de sunt artistice alea? Da, ba da, sunt. Păi cum? Ce te, că bate la knock-knock minutul 50 timpul, dar ce te vezi făcând pe viitor sau dacă ai mai avea curaj să mai faci o schimbare sau dacă ai renunțat la ceea ce faci acum? Pentru că a venit și Ianis în peisaj și zici, mă, peste 15 ani eu poate m-aș retrage, asta numai din backstage să lucrez. Peste 15 ani oricum nu cred că voi mai fi la fel de căutat pe partea de eveniment. Fiindcă adică se reduc evenimentul odată cu vârsta? Dar nu zic, nu zic că îți calculează băieții repede nu câți ani are. Dacă la 55, cred că, nu știu dacă o să, nu știu dacă o să rezonez la fel de bine cu generația 27, 24, 27. Poate n-ai mai răbdare, poate n-ai să, nu știu. Da, în schimb, o să, în schimb mă văd în studio, fără nicio problemă, munca de studio o să vreau să o ridic mult mai mult și partea de cursuri, atât online cât și fizice. Și poate te apuci de gătit. O de gătit nu mă fac. Nu, de e gătit, de ajuns de gătit, unul, da. Unul care e șef. Da, șef. E șef. Da, șef, cum zic, e unul care e șef în casă. Boss. Boss, boss șef. Dar te mai pune la gătit, nu? Și tu o mai pui pe ea la poze? Nu, never. Ar amesteca cu obiectivul în sos. Ăla, da. Uneori așa de ciude. Da, da, da. În zona asta mă văd în următorii ani. Aici sunt și proiectele care le gândesc. Am și început, chiar de anul ăsta am început un proiect foarte frumos, din punctul meu de vedere, magiafotografului.ro. Magiafotografului.ro, să ținem da, minte. E, momentan e o platformă free și veți găsiți în multe informații faine despre business și marketing pentru fotografi. În zona aia, acolo cred eu că excelez și lucru cu clientul. Și am zis să împart informația mai departe și o să găsiți, nu știu, cum, de la cum îți încep cariera în fotografie până cu cum să, ce să postez, cum adică ce trebuie să știi un om mai... care vrea să facă, poate din pasiune, uite, eu vreau să am un aparat foto, dar nu foarte scump, nici nu foarte mergem, nu. Nu mergem în zona aia acolo. Nu. Și de asta încă o gândesc dacă să mă duc și pe zona aia. Dar știi cum e, când vrei să faci prea multe, ajungi să nu mai faci nimic. Da, te risipești. Atunci, da. Încerc să mă duc doar pe zona fotografilor ce doresc să câștige bani din fotografie. Ah, okay. Adică tu știi lucrurile tehnice, știi să faci o poză corect. Da, da. Și de aici hai să vedem cum... Ca la un concurs de gătit, dacă nu știi să tai ceapa, degeaba da, te duci, că exact, nu te învață decât... aia, acolo e concurs, da. Așa și aici. Tu vii cu baza... Exact, tu vii cu baza și eu prin platforma asta să încercăm să creștem business-ul, știi? Deci avem poze... Cursuri de poze pentru copii. Așa. Da, da. Oamenii te pot căuta pe rețelele tale de socializare da, și te găsesc. Da, pe an. Începe iar din toamnă, că am început în vară să par tot. Mulți copii erau în vacanță. Da, așa. Avem, cum ai spus, cu .ro. Magiafotografului.ro, da, platforma. Și care facem și prezentări la Clubul Fotografilor Iași. Ce frumos. Ei da, trebuie da. Să fii foarte mândru să ai o expoziție la gard acolo și să te... Te trebuie să se vadă numele, zici, băi, e a mea. Și pozele cu tematica Crăciunului. Anul ăsta ne mai pregătești niște decoruri?
Adică nu ne pregătești, că sunt pregătite, adică... Dar nu sunt pregătite. Și aici e cu... Alea de anul trecut nu putem să le folosim. Ba da, ba da, și aici e cu schimb, zici că oamenii vin și... A, Paul, am văzut eu reacția. A, Paul, ai schimbat. Da, dar ăla e tot ca... Da, mă, dar cât te vrei să schimbi? Adică la un moment dat am o stradă a mea numai cu decoruri, știi? Nu mai am unde să le pun. Da, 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 și nici nu am vândut nimic în ultimii 8 ani de zile, de când așa. Da, deja am lucrat, am dat deja comandă de niște chestii foarte, foarte interesante din Franța, dacă tot am fost în Franța. Da, am, vive la France. Da, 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 da. Și am dat în lucru o căsuță foarte interesantă la un maestru de prin Ardeal, dincolo, să facem ceva deosebit. Momentan, două fundaluri, două povești. Sunt cam pregătite. Mai urmează, trebuie să facem încă două, cel puțin două, ca trei. Să nu mai zic că pe asta o știu. Da. Aici dacă o știu, eu știu. Și dacă o știi ce? Dar tu poți să fii altfel. Tu poți să fii altfel în alt decor, da. Altfel. Păi, măi, da, când... E pentru alte zile se schimbă mult un gâgă de la mic, știi? Ouăleu! Foarte mult. E mult mai ușor de lucrat. Când era sau mai greu? Când era studioul pe Ștefan cel Mare, pe Independență, când erau studiourile clasice. Ce decor se schimba? Sau când făceam noi poze, eram mici pe un cub. Da, sau cu sticluță. Sau cu sticluță. Sănătate, nu mai de schimba decorul. Cu toată lumea clasicul, cub, pânza nu? Și... Da. Da, și atunci vedeai trecerea anilor, se vedea mult mai ușor. Dacă tu ai nu te fura peisajul. Exact, dacă ai același decor, vezi doar schimbarea personajului. Da. Dar trebuie să aducem îmbunătățiri în fiecare an sau să creăm chestii noi de... Să creăm, să combinăm, să vedem, o să fie distracție. Nu pot să spun decât inspirație, motivație, putere de muncă ai, optimist ești, ai o echipă frumoasă. Eu uitându-mă la pozele voastre îmi dau seama că sunteți una dintre cele mai faine echipe pe care zona Moldovei, voi nu sunteți doar pe Iași, voi sunteți pe zona Moldovei. Fel la Focșani. Și nu numai, da, da, da. Asta mea, fugim la Focșani. Una dintre echipele frumoase pentru care aș băga mâna în foc, că... Treaba iese mai mult decât bine. Mulțumim. Deci avem Paul, Oachi, Mihai și cu Ianis. Și să fiți acolo, să fiți în top. Important e să fiți sau să vă mențineți starea asta de bine și puterea de muncă ca să bucurați, să rămână oamenii cu amintiri prețioase. Pentru că asta rămâne. Trebuie să fie o fotografie, că mulți zic că am 1000 de poze de la nuntă sau 2000. Ei, vreo 5-6 tu le salvezi și le pui prin casă sau te uiți așa peste ani și ți-aduci aminte. E bine să-ți faci un album, să-ți printezi un album, că albumul... E mult mai simplu. Îl vezi, e acolo în casă, îl mai runți și mai stai la o cafea și mai vine un invitat la tine în casă, mai stați la ceva și uite, hai să ne uităm un album. E altfel. Da. Când dacă ai pozele în telefon, nu te mai uiți la ele. Dacă nu se mai strică și cardul și a mai murit și hardul s-a terminat. Tot clasicul rămâne. Cartonul, hârtia. De vedere, da, hârtia fotografică rămâne și ți-e o copertă frumoasă din piele. Ții foarte mult la ea și la print și să-ți faci tablouri și eu am casa plină de tablouri cu copiii mei, cu mine. Nu am foarte multă artă, decât artă creată de noi. Felicitări pentru lumea pe care ai ales-o și tu și cei din jurul tău și familia și să-ți meargă. Să rămână, mulțumesc. Să știi că suntem o breaslă frumoasă în Iași. Și de fotografi și de videografi suntem oameni frumoși. Susținerea comunității e importantă și susținerea între noi. Pentru că cam ăștia suntem noi cei care avem pe voi și voi pe noi și tot așa. Dacă ne susținem între noi, treaba iese. Adică epicentrul nu e doar la București sau... Totul se face cu oameni. Totul se face cu oameni. Și nu e doar la București. Se fac lucruri foarte frumoase și în Iași. Se fac lucruri extraordinare și în Cluj, și în Timișoara, și nu e epicentru, București. Mulțumesc! Face cu mare, cu bucurie, mulțumesc mult și eu!